Deși în cartea Esterei întâlnim un lux pe care nu ni-l imaginăm și nu mai poate să fie întâlnit, și astăzi, totuși, întâlnim manifestări grandioase și sărbători prin care oamenii sau națiuni întregi caută să preamărească valoarea lor și să-și intimideze vecinii sau să eclipseze. Însă copilul credincios al lui Dumnezeu nu are nicio parte în aceste lucruri. De ce? Tocmai pentru că puterea, inteligența și plăcerea și toleranța omului se exaltează aici în mândrie. Și mândria este pasul înainte de cădere. Dacă ați citit cartea Esterei, marele banchet descris în acest capitol, în primul capitol, reiese conform inscripțiilor persane că s-ar fi dat în ajunul faimoasei expediții împotriva Greciei, când s-a dat bătălia de la Termofile, în anul 480 înainte de Hristos. Se pare că regele a detronat-o pe Vasti chiar înainte de lupta aceasta, iar cu Estera s-a căsătorit după aceea, în anul 478, când s-a întors din expediția împotriva Greciei. Aceasta arată că Dumnezeu își servește propriile scopuri, chiar și prin păcatele și prin nebuniile oamenilor, pe care nu le-ar permite dacă nu ar ști cum să scoate ceva bun din ele pentru slava sa. Dar Dumnezeu poate să transforme o nenorocire într-o binecuvântare pentru cineva, o amenințare într-o biruință totală. Și istoria Esterei constituie o narațiune cu totul distinctă, care poate fi plasată cronologic în capitolele 6 și 7 ale cărții Ezra, o altă carte cu altă natură. Pe de o altă parte, cartea îi prezintă pe acei iudei care au rămas în Imperiul Persan după întoarcerea unora în Ierusalim. Pe de altă parte, îl prezintă pe suveranul acestui imperiu, Ahasveros, împreună cu cei de la curtea lui. Împăratul pe care îl vom întâlni în cartea aceasta este cunoscut și prezentat de către istorici ca fiind Xerxes, fiul lui Darius. A rămas celebru prin campania împotriva grecilor, marcată de răsunătoarea înfrângerea flotelor la Salamina. Daniel 11 vorbește despre situația aceasta. Există o carte publicată de British Museum în 1907 care acreditează ideea că Ahasveros și Estera ar fi fost părinții lui Cyrus. Nu avem această siguranță, nu știm dacă este adevărat sau nu. Însă știm că Ahasveros a domnit peste o împărăție, un imperiu, despre care cartea însă și spune că se întindea din India până în Etiopia. Acest lucru este destul de clar pentru a ne face să înțelegem că omul putea să-și permită un lux la care nu putem să gândim astăzi. Însă, dincolo de toate, cartea Esterei ne vorbește despre faptul că toate lucrările sunt cunoscute de Dumnezeu mai înainte de a fi vreuna. Și din cauza aceasta nu poate să fie surprins cu absolut nimic. Încă o precizare. Se pare că Ahasveros nu este numele unei persoane, ci ar putea să fie mai degrabă un titlu. Numele lui înseamnă prea înalt tată sau venerabilul împărat. Așa cum Cezar este un titlu și nu un nume. La fel, Ahasveros nu este numele împăratului din acest moment al istoriei pe care îl surprindem în cartea Esterei. Ahasveros a fost un alt nume dat lui Xerxes și istoria spune că el a domnit în Persia între anul 485 și 465, înainte de Domnul Hristos. A fost, într-adevăr, unul dintre cei mai mari monarhi care au domnit în lumea aceasta.
Săpăturile arheologice au descoperit camera tronului, au descoperit haremul și un fel de paradis, o grădină impresionantă. Regele Ahasveros, în grandoarea lui, sărbătorește toți oamenii mari ai lui și oferă un banchet uriaș la un moment dat, apogeul unei perioade de 6 luni în care își arată bogăția și puterea. Regina, însă, nu ni se spune din ce cauză, refuză să împlinească dorința de a lua parte la parada pe care împăratul dorește să o prezinte oamenilor. Și la sfatul consilierilor săi, regele o repudiază. Herodot, marele istoric, îl descrie ca pe un om crud, capricios și senzual. Petrecerea fabuloasă pe care împăratul acesta o dă și este descrisă în capitolul 1 a avut loc, spuneam, înaintea războiului cu Grecia și cei mai mulți comentatori sunt de părere că avea scopul de a pregăti războiul acesta, de a arăta siguranță și de a atrage pe mulți dintre cei bogați să participe și să subvenționeze expediția. Politica lui față de grupurile religioase însă s-a schimbat dramatic de la toleranța care îi caracteriza pe Cyrus și pe Darius. Religia lui, ca și aceea tatălui său, era zoroastrismul. El era mai mult atent la rebeliunile stârnite din motivele religioase și se cunoaște în istorie faptul că el a distrus temple, foarte multe temple păgâne, cu scopul de a controla naționalismul, să-i determine pe oameni pe care îi supuse să se închine la același zeu.